Poate un creștin să aibă demoni? Nu trebuie să răspunzi. Până la finalul acestui videoclip vei înțelege dacă un creștin poate să aibă demoni sau nu. Există multe persoane care zic că pot să aibă sau pot să nu aibă. Eu îți voi vorbi astăzi din Sfânta Scriptură. Foarte important este să nu te autodiagnostichezi ascultând acest mesaj, pentru că mesajul acesta nu este un interviu clinic prin care tu poți să spui la finalul lui: da, am sindromul cutare, sindromul cutare, sindromul cutare, sunt demonizat. Nu este despre asta, ci este doar expunerea unui mesaj din Sfânta Scriptură. Rămâi până la final. La noi la Vox, la Centru Creștin Vox, întâlnim foarte des cazuri de persoane demonizate, fie la un nivel mai ridicat sau un nivel mai scăzut de influență demonică. Le vom numi influențe demonice pentru că îs diferite cazurile, de la ceva foarte ușor până la ceva care aproape scoate persoana din sfera conștiinței. În Sfânta Scriptură avem foarte multe cazuri de persoane care în prezența lui Iisus Hristos începeau să se manifeste prin strigăte, prin urlete foarte puternice, prin comportamente ieșite din sfera normalității. Zice Biblia că îi aruncau când în foc, îi aruncau când în apă și încercau să vatăme persoanele care erau demonizate. Totuși, vedem că în prezența lui Iisus Hristos, după ce se manifestau, nu exista persoană pe care Iisus Hristos să nu o elibereze și să spună: ieși, taci, fii liber. Așa că există o speranță pentru fiecare persoană care se luptă cu un nivel mai ridicat sau mai scăzut de influență demonică, să putem să înțelegem că în prezența lui Iisus Hristos noi, oamenii, vom experimenta tot felul de puteri supranaturale, de la înălțarea Duhului nostru până la eliberarea unei persoane de duhuri demonice. Nu știm dacă toate persoanele din Sfânta Scriptură care au fost eliberate de Iisus Hristos și care aveau prezențe demonice în ele erau credincioase, dar știm despre o persoană care era declarată credincioasă de către Iisus Hristos și cu toate astea avea o problemă demonică în viața ei și Iisus Hristos a știut lucrul ăsta și a eliberat-o. Despre femeia aceasta este scris în Sfânta Evanghelie după Luca, de la capitolul 13, așa că am să citesc de aici. Zice așa că Iisus a dus într-o sinagogă și acolo era o femeie stăpânită de 18 ani de un duh de neputință. Spune Biblia că era gârbovă și nu putea nici de cum să-și îndrepte spatele. Când a văzut-o, Iisus a chemat-o și a zis: femeie, ești dezlegată de neputința ta, și a întins mâinile peste ea, îndată s-a îndreptat și slăvea pe Dumnezeu. Acolo erau niște oameni religioși care l-au certat pe Iisus că o vindecase în ziua sabatului. Iisus le-a răspuns: fățarnicilor, oare în ziua sabatului nu-și dezleagă fiecare din voi boul sau măgarul de la iesle și îl duce de la dapă? Înseamnă că Iisus o recunoaște pe ea ca fiind omul ei și zice: dar femeia aceasta care este o fiică a lui Avram, o fiică a lui Avram și pe care Satana o ținea legată de 18 ani, nu trebuia oare să fie dezlegată de legătura aceasta în ziua sabatului? Ce face Iisus Hristos? O recunoaște ca fiind fiica lui Avram. La un moment dat Iisus Hristos spune așa: toți cei care au credința lui Avram sunt fiii lui Avram. Și în textul acesta vorbește despre ea ca fiind fiica lui Avram, înseamnă că ea era o femeie credincioasă, iar cu toate astea avea o problemă demonică în viața ei. De asemenea, Sfântul Apostol Petru spune în 1 Petru 5:8: fiți treji și vegheați, căci potrivnicul vostru, diavolul, dă târcoale ca un leu care răgnește și caută pe cine să înghită. Nu uitați, epistola aceasta a fost scrisă către oameni credincioși, înseamnă că Sfântul Apostol Petru scrie această scrisoare către cei care erau credincioși. Deci sunt persoane care pot avea credință în Dumnezeu, să umble pe calea lui Dumnezeu, să creadă în Dumnezeu, dar cu toate astea să se confrunte cu o problemă demonică. Iată că ți-am dat câteva cazuri din Sfânta Scriptură, dar vreau să înțelegi că există diferite niveluri de influență demonică, de la o influență foarte mică până la o posesie care face persoana aceea să se simtă chinuită, hărțuită sau să nu mai fie conștientă deloc. Cel mai mic nivel de influență demonică este întăritura de la nivelul minții, despre care vorbește Sfântul Apostol Pavel. Ce este o întăritură la nivelul minții? Este o convingere falsă întărită prin recompensă. Poți avea o convingere falsă despre propria ta persoană, despre ceilalți și despre lume în general. Practic, este exact opusul brâului adevărului. Este exact trăirea opusului
opusul trăirii în adevăr. Pentru că diavolul spune Biblia despre el că este tatăl minciunii și el nu spune niciodată adevărul, dar el te va face pe tine să crezi despre tine că ești nevaloros, că ești neiubit, că ești o persoană slabă și ești o persoană neputincioasă. Dacă tu vei crede lucrul acesta, în mintea ta, Satan își va pune o fortăreață prin care el va putea să te influențeze demonic, să te chinuie, să te hărțuiască, să te tortureze, pentru că tu, prin minciună, ai lăsat o breșă în sufletul tău. Al doilea nivel de influență demonică pot să fie legăturile demonice, despre care vorbește Domnul Iisus Hristos în textul pe care l-am citit. Zice așa: și pe care Satana o ținea legată de 18 ani, nu trebuia oare să fie dezlegată de legătura aceasta? Există legăturile acestea la nivelul minții, la nivelul sufletului, la nivelul duhului sau la nivelul trupului. O boală în trup poate fi cauza unei legături demonice. Al treilea nivel de influență demonică pot fi portițele deschise la nivelul minții prin îndoială sau prin necredință. În momentul în care tu te îndoiești, spune Sfânta Scriptură, ești ca valul mării purtat de vânt încoace și încolo. În momentele acelea, Satana se va folosi de îndoiala ta cu privire la identitatea pe care o ai tu în Iisus Hristos și să te hărțuiască pe toate planurile condiției tale umane, trup, duh sau suflet. Al patrulea nivel de influență demonică pot fi blestemele generaționale. Spune Sfânta Scriptură că Dumnezeu îngăduie blestemele până la al treilea, al patrulea neam. În momentul acela există din naștere, e ca o boală congenitală, e ceva cu care te naști și care pune asupra ta sau care oferă drept asupra ta vrăjmașului ca să te hărțuiască, să te chinuie și să te torturească, să te tortureze. Al patrulea nivel de influență demonică este posesia demonică, în care persoana este conștientă temporar sau permanent. Cazul acesta este un caz mai greu, este acela în Sfânta Scriptură despre care vorbește în Marcu și în Matei despre îndrăcitul din Gadara care se tăia pe mâini, care locuia în morminte. Acolo vorbim deja despre cel mai înalt nivel de influență demonică, posesia demonică. Foarte important acum să nu te autodiagnostichezi, da? Pentru a te diagnostica cu o problemă demonică ai nevoie de a înțelege că dacă în urma mărturisirii păcatului ți-ai mărturisit păcatul din viața ta, dar încă persistă, da? Te-ai pocăit de păcatul acela, te-ai lepădat de păcatul acela, nu-l mai faci, dar încă în tine există ceva care te îndeamnă să-l faci și oricât te-ai pocăi, nu poți să te lași pentru că parcă te simți împins, te simți forțat să faci lucrurile astea. Atunci vorbim despre un caz de influență demonică la un nivel mai ridicat sau la un nivel mai scăzut. Ai nevoie de cineva, un om al lui Dumnezeu care să se roage pentru tine și care să te susțină rugăciune sau de o comunitate care să poată să discearnă în Duhul. Spune în Faptele Apostolilor că Sfântul Apostol Pavel discernea în Duhul lui și putea să-și dea seama dacă o persoană este demonizată, la fel ca Domnul Iisus Hristos sau la fel ca orice creștin. Te îndemn să cauți un mediu creștin care folosește darurile supranaturale, darurile spirituale ale lui Dumnezeu ca să se poată ruga pentru tine și să discearnă în Duhul cu ce fel de problemă te confrunți. Cum scapi de o problemă demonică? Cum scapi de o influență demonică? În primul rând trebuie să te mărturisești. Mărturisirea se face fie în fața lui Dumnezeu, fie în fața unui om al lui Dumnezeu în care poți avea încredere, un om care trăiește o viață de credință, un om cu discipline spirituale, un om care trăiește în Duhul și trăiește în autoritatea Duhului Sfânt. Deci trebuie să-ți mărturisești păcatul, pentru că Sfântul Apostol Iacov ne îndeamnă să ne mărturisim păcatele unii altora. Apoi, al doilea lucru pe care trebuie să-l faci dacă te confrunți cu o influență demonică este să te pocăiești. De cele mai multe ori, păcatele sunt portițele prin care vrăjmașul intră în viețile noastre ca să ne chinuie. Chiar duminica aceasta am întâlnit o persoană care consultase vrăjitoarele, consultase ocultismul și prin păcatul acesta Satan a reușit să aibă teren în viața ei și în urma unei rugăciuni de eliberare, diavolul a început să se manifeste în viața ei, pentru că în prezența lui Iisus Hristos demonii se vor manifesta și vor trebui să plece. Așa că îi nevoie să te pocăiești dacă trăiești într-un păcat, dacă există un păcat nemărturisit, pocăiește-te de el, lasă-te, pentru că trebuie să-ți mărturisești păcatul și să te lepezi de păcatul acela, adică să renunți la săvârșirea acelui păcat. Al treilea lucru este să accepți eliberarea. Să crezi că Iisus Hristos, când a murit pe cruce, a spus: te declar liber.
dacă tu doar crezi, te pocăiești, dar tu nu-ți accepti eliberarea, tu nu te identifici cu moartea și cu învierea lui Iisus Hristos, practic vei avea tot timpul probleme în identitatea ta. Astăzi vei fi bine, mâine vei fi rău. 2-3 săptămâni ai scăpat de pornografie, ai scăpat de fumat, de băut, dar după 2-3 săptămâni apar din nou. Pentru că tu nu te identifici cu moartea și cu învierea, practic nu te identifici cu eliberarea pe care Iisus Hristos ți-a făcut-o. Iar al patrulea lucru pe care trebuie să-l faci dacă te confrunți cu o influență demonică este să te lași umplut de Duhul lui Dumnezeu. Ce înseamnă lucrul acesta? Înseamnă că Iisus Hristos este Cel care vrea să te scalde. Spunea Ioan Botezătorul despre Iisus că El este Cel care te scaldă în Duhul Sfânt. Adică să crezi că Iisus Hristos vrea să te scufunde în Duhul Sfânt, ca și cum ai scufunda o găleată în apă. Pentru că atunci când scalzi o găleată în apă, găleata aceea devine plină, ești plin de Duhul Sfânt și acolo nu mai poate sta nicio influență demonică. Când ești plin de Duhul lui Dumnezeu, în tine nu mai poate locui nici o prezență demonică. Ține minte, noi suntem trup, duh și suflet. Dumnezeu vrea ca să fim mântuiți, să avem viață veșnică, dar să fim umpluți de Duhul lui în Duh, în trup și în suflet. La fel ca exemplu pe care ți l-am dat cu femeia aceasta. Ea era o femeie credincioasă, avea credința în Dumnezeu, era considerată de Iisus Hristos fiica lui Avram, dar cu toate astea avea o problemă demonică. În trupul ei încă nu locuise Duhul lui Dumnezeu care să o păzească de orice hărțuire demonică. Fă lucrurile acestea, nu te autodiagnostica. Acest mesaj este doar un expozitiv, îți expune ceea ce spune Sfânta Scriptură despre eliberarea biblică. Da? Cred că sunt, din practica mea pastorală, din practica mea de psiholog, am întâlnit persoane care se confruntau cu un nivel mai ridicat sau mai scăzut de influențe demonice, deși aceste persoane erau fie creștini, fie născuți din nou. Din păcate, cât timp suntem pe pământul acesta trebuie să veghem, să nu fim influențați, să nu fim torturați. Ține minte, Iisus Hristos i-a spus Sfântul Apostol Petru, înapoi a mea Satanul. De ce? Pentru că prin păcatul lui Petru, acela de a-l controla pe Iisus Hristos, de a-i spune ce să facă, Petru a deschis o portiță și Satan a avut acces să folosească limba lui Petru spre a-l direcționa pe Iisus și Iisus i-a spus înapoi a mea Satanul. Fiți vigilenți, fiți veghetori, pentru că potrivnicul nostru diavolul caută pe cine se înghită. Și lucrul acesta se adresează și creștinilor. Fiți binecuvântați, dragilor!